The new dual drive system change the game. Aceasta este concluzia noastră. Te salutăm și bine ai revenit pe canalul nostru de YouTube, Metronic JCB. Salutare! Tocmai ne întoarcem de la un eveniment VIP organizat la fabrica JCB în Anglia, unde am fost invitat să descoperim și să testăm noile upgrade-uri aduse bulldozerului JCB. Avem noul sistem dual drive, avem camere video, avem sistemul de nivelare cu laser, avem îmbunătățiri aduse coloanei de direcție, scaunului, s-a revenit la frânarea 2x4, suportul furcilor, cadrul furcilor este mai lat, conductele hidraulice sunt pe o singură parte și multe altele. A fost o experiență uimitoare, emoționantă. Vrem să mulțumim pe această cale întregii echipei JCB, în special Georginei și lui Julian, pentru invitație, pentru primirea călduroasă, dar și pentru prezentarea excepțională a bulldozerelor. Am vizitat fabrica unde a fost asamblat propriul nostru bulldozer, am vizitat zona istorică și am mers în carieră, în locul unde am putut testa noile upgrade-uri aduse bulldozerelor. Una din experiențele avute în carieră a fost stabilirea unui nou record de încărcare al unei autobasculante cu un bulldozer 4CX. Aproape de terminarea demonstrațiilor nu m-am putut abține și am pus un 4CX la un test de stabilitate. Am vrut să văd ce se simte, cât de stabil este, care e senzația în el când îl pui înclinat pe o pantă destul de periculoasă, aș putea spune. Senzația a fost una de stabilitate, n-am avut niciun moment de frică sau alt sentiment de cum că aș putea păți ceva. Deci de nesiguranță, exact. Am cunoscut de asemenea și alți operatori de utilaje, alți creatori de conținut. Vă lăsăm în descrierea clipului adresele către conturile lor. Au conținut deosebit de interesant. Cam asta a fost prezentarea. În continuare te lăsăm să urmărești câteva imagini din experiența noastră la sediul JCB din Anglia. Vizionare plăcută! Tocmai aici am aterizat în Londra. Sunt 13 grade. Morim de frig. Suntem pe cale să ajungem la destinație. Cineva de la JCB ne așteaptă. Ești emoționat? I can't work here some days. Yeah. Wait till you see inside. It's cool. Yeah. Hai, zi ceva aici. Don't shoot me. Yeah, enjoy it. Iată, ne-a ajuns la fabrica din Anglia a JCB. Suntem așa de emoționați, avem pielea de găină. Am luat aparatura, am văzut de atâtea ori imaginea asta în poze pe internet și iată că visul a devenit realitate. Suntem chiar aici în fața ei. Suntem nerăbdători să vedem ce surprize ne rezervă înăuntru. Suntem aici cu câteva influenceri, majoritatea din Anglia, și ne va aștepta un tur impresionant al fabricii. Haide să vedem. Surpriză, să vedem cine ne întâmpină aici. Georgina de la JCB. Wow.
Okay. Yeah. Han, vino mine. Zici mie ceva aici. Da. Ce ai făcut? Am fost luați în primire de cei de la GCB. Ai dat un mic interviu. Am dat un mic interviu. M-am trecut toate. Ai fost emoționat, am simțit, dar te-ai descurcat foarte bine. Descurcat foarte bine. Excelent. Ei au un timp record în care acest buc de scavator poate să încarce acea basculantă și m-au pus să vedem dacă să putem să faci testul ăsta. Să fac testul ăsta, wow. să vedem dacă putem să le dai timpii peste cap. Dărâma sau sparge acest timp record sigur de încărcare. Sigur o să poți. Nici nu-mi fac griji. Nici eu. Succes! Vechiul record de încărcare al basculantei era de 5 minute și o să facem o încercare să vedem dacă îl putem depăși. Ce-ți plac challenge-urile grele? Tocmai ți-ai pus toată flota GCB în cap. S-au uitat toți la tine, au zis gata, se răstoarnă, e nebun. E bine, e 4CX, e forță pe stabilitate. Păi știu, dar e speriat, nu știu dacă aveai voie să faci asta. Nu știu dacă aveam voie să fac asta, dar trebuie să probez 4CX-ul la limită. 3CX-ul ai probat deja. Da, 3CX deja. Pe astfel de coborări, nu? Da. Băieții ăștia au spus că ești... Nu e o coborare foarte... Aș putea să fac lucruri mai periculoase. Am filmat
noul sistem de camere care ajută operatorul ca să nu se mai uite pe deasupra volanului, să vadă vârful furcilor. Au pus un monitor în dreapta volanului și efectiv vezi vârful lamelor. Haideți să vedem dacă putem să dăm paletul. Aceasta este camera pe care au pus-o în spatele vârfurilor pentru a putea vedea vârful lamelor. Cred că poziția poate fi puțin îmbunătățită și coborâtă mai jos pentru a avea o mai bună perspectivă asupra lamelor din spatele lor, nu de deasupra lor. Te poți obișnui cu imaginea, dar ar fi mult mai de ajutor să fie puțin mai jos poziționată. Avem aici acest monitor, da, cu două unghiuri ale camerei, da, unghiul de la bază și unghiul de deasupra cabinei. Vine puțin cam greu că nu sunt încă obișnuit. Nu-ți dai seama de înălțimea lamelor. Gata, uite aici. The forks are in. Da. Da, se poate îmbunătăți poziția și la fel poziția ecranului. Aș fi preferat poziția monitorului să fie puțin în dreapta, ca să fie în afara razei de acțiune a volanului și vederea să nu fie obstrucționată de volan și de acest levier. Haideți să mai vedem și alte mașini. Cei de la GCP au introdus acest sistem de lasere. Practic se montează un laser în afara zonei de lucru și acest receptor pe utilaj. Am mai introdus o funcție return to grade. Practic utilajul își menține această poziție a cupei tot timpul și poți împinge pământul cu cele două părți ale cupa rămâne în această poziție, iar înălțimea este controlată în funcție de becurile acestui receptor. Hai să vezi. Return to grid. Deschidem cupa. Dăm în dreapta. Da, stai. Dăm în dreapta. Și cupa se oprește la poziția de nivelare. Iar după aceea controlăm înălțimea în funcție de becurile care se aprind pe receptor. Da, mai jos, mai jos, poziția optimă. Dacă depășim, ne arată acolo și în sus. Mai sus, mai sus. Poziția optimă. Cu verde. Cu verde. Ok. E un mod interesant de a nivela suprafețe mari. Nu-ți mai trebuie încă un om cu aparatul ca să te verifice tot timpul lucrării.